Da și voi tăptărici, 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 tăptărici. Hello, hello, games. Hello, hello. How are you? Da și voi tap-tap-uri și inimioara de membru, inimioara de membru. Inimioarele de membru, vă rog frumos. Tăptăriți și inimioara de membru. Am dat și voi tăptăriți și inimioara de membru, vă rog eu. Neața la toată lumea, bună dimineața! Good! Oh, Vidi! Good! Da să tapuri și inimioara de membru. Avem și noi inimioarele sus? Două telefoane știu că ai, poate două sau poate trei. Tăptăriți și inimioara de membru, pup inimioara voastră. Da și voi tap-tapuri. Cine dă... Dacă ajung la 30.000 de tap-tapuri, vă fac 10 genul care dă. Dacă ajung la 30.000 de tap-tapuri, la 30 de ca sus, dacă ajung la 30 de ca sus, vă fac 10 genul. Dați tap-tapuri, să ajungem și noi la 30 de ca. Vă rog eu frumos. Da și voi tăptărici, tăptărici, tăptărici. Da, Deswing, tap-tap, tap-tapuri, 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 tap-tapuri. Almar, mulțumesc. Vreau și eu inimioarele de membru, inimioarele de membru, vă rog frumos. N-avem și noi inimioare de membru. Ai mirat tap-tapuri, vă rog frumos. Tăptărici, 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 tăptărici. Bună, pădurară, bună! Da și voi tap-tapuri, dacă ajungem la 30.000 de ca acolo sus, la 30 de ca, vă rog frumos. Hai mi-ai dat tap-tapuri, dați inimioarele de membru și brățărica dacă vreți să vă răspund la întrebări. Dacă nu, nu pot să vă răspund. Inimioarele de membru ai mei, inimioarele de membru și brățărica. Și brățărica ne trebuie. România, yes. Bună, bună, bună. Da și voi tăptărici pe inimioara voastră, dați tap-tapuri. Ia să vedem. Cristina a făcut aprecieri.
Da săptapuri. Serbia, o... Hai mi-a dat și voi tăptărici. Dacă dați inimioara de membru, vă spun. Inimioara de membru și brățărică. Așa să știți că nu vă spun. Sau măcar aprecieri, să ajungem la 30 de ca sus. N-am decât 7 colo, așa. Dați aprecieri, că apăsați de multe ori pe ecran. Vă rog eu frumos, apăsați de multe ori pe ecran. Ne trebuie aprecieri. Dați și voi tăptărici. Dacă nu dați tap-tapuri, nu facem nici aprecieri, nici nimic. S-a trezit dulceața, așa de dimineață, să se dea cu gheață. Dați tap-tapuri. Exact, tap, tap, tap. Și pac, pac, pac. Dați și voi inimioarele de membru. Măi, pădurară, pe o monedă este, o monedă. Aia puteai să te duci să o iei din cufere la alții. Monezi, dacă vrei să strângi monezi, stai la cine are cufere. Eu nu am, monezi ca și pune cufăr, să iei din cufăr la mine și să-mi dai inimioara de membru, dar nu am. Numai cine vrea, dacă vrea să ne pună un cufăraș. Cine dorește, cine vrea. Că sunt care nu au monezi și nu poate să dea inimioara de membru. Da și voi tăptărici. Nu, parcă e mai bine așa, dar nu mă mai văd deloc, ha? Dar na, mai oprim și becul. E, până atunci dai tap-tap, da. E bun și tap-tap, adevărat. E bun că urcă sus, că așa rămânem, ne scade live-ul și nu ne mai merge. Și asta e adevărat. Da și voi tăptărici.
Dați tap-tap-uri, Emi, dați tap-tap-uri, nu vă opriți de tap-tap-uri, dați tap-tap-uri.